Draga mea măicuță, ce lăsat pe cine? Numai să știi că mi-e bine, măiculița mea. Să crezi domenie și să am credință, cum face orice măicuță, măiculița mea. Tu ești viața pentru mine, maică bună, cât trăiesc la cine ține de tot sufletul. Și icoană mai frumoasă, maică dragă, pace fi când vin acasă, măiculița mea. De mai bine de 100 de ani, pănăzenii îmbracă portul popular de influență sibiană, în care predomină culoarea neagră pe fond alb. Însă nu acesta este portul popular tradițional din Pănade. Până la începutul secolului 20, cămășile femeilor erau lungi și aveau modele cusute în culori vii, roșu, vânăt, galben sau violet. Pe fondul alb al cămeșii de bumbac, modelele ocupau spații înguste sub forma unor benzi, șiruri dispuse la guler, la umăr, la pumnaș și la piept. Peste cămașa cu poale prinsă de ea erau purtate cătrințele învărgate, viu colorate, țesute și alese în război. Costumul acesta era completat de pieptare și de cojoace albe, înflorate, care astăzi sunt foarte greu de găsit în casele oamenilor din Pănade. Mândruliță ardeleană, oblele hof, oblele hop. Una dintre cele mai grele părți era cusutul modelelor pe cămăși. Treaba asta presupunea un efort considerabil, multă îndemânare și multă pricepere. Că ești floare de bujor, tra-la-la-la-la-la-la-i, nu te-ai uitat până mor, la-la-la-la-la-la-la-la-la. Bujor roșu din grădină, oblele hop, ce l-am smuls din rădăcină, oblele hop, și l-am dus la mine acasă, tra-la-la-i, la-la-la-i, și l-am sădit la fereastră, la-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 la